Mamalia, dacă ai găsit-o, îi cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea, o conectezi și ne spui cum o percepi pe Elena. Într-o casă cu foarte mulți copii, mai exact, numărându-i, percep că sunt 11 copii. Ea fiind cea mai mare dintre ei, are în jur de 19 ani. Foarte. Trăiesc la limita, Sărăciei sau da, existenței. la limita existenței. În sensul că de cele mai multe ori parcă îi văd mâncând un fel de mămăligă goală. Percep că e vară. Îi văd în față o apă foarte mare și vis-a-vis de apa aceasta mare percep foarte mult stufăriș, foarte mult, parcă ar fi treste din asta de zahăr. Mult stufăriș, dar percep niște copii acolo pitiți în stufărișul ăla, în mlaștina aia. E ca și când pândesc, așteaptă, iar ea văd că se ferește și parcă fură de la fiecare câte o bucățică din pâine asta și bagă în buzunare. Și văd că o ia roată ca pe un pod improvizat, dar nu e chiar un pod, hai să zicem un pod improvizat. Și văd că se duce în stufărișul ăla, sunt 3 copii orfani și le dă să mănânce. Percep la un moment dat că o prinde tatăl ei. O prinde și ca drept pedeapsă o ia și o aruncă în apa respectivă. Dar în apa respectivă, când a aruncat-o, percep că vine ca și când ar fi plouat, cum spunem noi, la munte și vine apa mare dintr-o dată și o ia și o duce și o neacă, moare. În momentul când se întâmplă chestia asta, cel mai mare dintre copiii ăștia orfani sare să o salveze, dar curentul e mult prea puternic pentru amândoi și moare și el. O percep ieșind, e ca și când se dedublează. E ca și când la un moment dat parcă iese din apă, dar îi văd corpul tot în apă. E ca și când se duce înapoi se întoarce înapoi acasă. O văd că este foarte frică. Îi tremură și ochii în cap, îi tremură și creierul, și inima, și picioarele. Simte foarte mare frică. Și nu înțelege de ce este jale în familia ei, de ce toată lumea plânge, de ce sunt triști, de ce sunt mâhniți. Ea nu înțeles că a murit, da? N-a înțeles că a murit, nu înțelege de ce plâng cei de aici, nu înțelege de ce când își cere iertare nimeni nu o bagă în seamă, parcă vinovăția ei se amplifică. Dar totodată faptul că ai ei nu vorbesc cu ea, parcă o și se tot gândește la pedeapsă, se tot gândește la ceva rău. Cu câte vieți în urmă se întâmplă asta? Precedenta, 1866 mai exact, mi-arată an. În ce zonă? În ce... Da, țară. Tulcea mi-arată. Deci în România. Bine. Întoarce-te înapoi la ea și spune-ne câtă energie a sufletului are ea acum. 48. Câte vieți a avut cât era? 789. De unde a venit? Pluto și Venus, dar predominant e ultima oară Venus. De ce a venit?
după familia de suflet. A avut un scop anume? Regăsire, aud. A reușit să regăsească familia? Da, Mhm. A avut și vieți fericite? da, foarte multe. Bun. În viața aceasta cum o vezi? E mulțumită? Tolerează în viața asta. A tolerat și a închis ochii de multe ori în viața asta. S-a mințit că e bine în viața asta. Oarecum a avut o fericire forțată în viața asta din ce percep. E ca și când a avut o fericire mascată. Și a păstrat vinovăția? O are foarte acut în inimă și în creier. O ascunde? Ca să fie bine, a? N-aș zice că o ascunde, doar că e conștientă că nu o vede nimeni. Mhm. Zice că are un mare sentiment de vinovăție față de mama ei, că a murit în lipsa ei în perioada pandemiei și n-a reușit să ajungă nici la funeralii. Se trage din viața respectivă în mod predominant. Au avut s-au întâlnit în viața trecută? Da, i-a fost mamă în viața trecută. E ca și când, ea fiind cea mai mare cu mama ei, e ca și când amândouă au fost mame pentru frații ei. E ca și când au fost prietene de suferință, s-au înțeles foarte bine. Și cu tatăl s-a înțeles bine, doar că tatăl trebuia să fie cel care menține ordinea Da, între copii. sever, cum se știa. Bine, hai să vedem ce contracte are. Ești de acord, Elena, să chem toate contractele pe care le-ai avut, să vedem de ce vinovăție, de ce suferință, de ce... Da. Așa, mai departe, tu cunoști foarte bine regulile. Și cât număr până la 3, chem și tu în gândul tău ca toate entitățile pe care le-ai întâlnit să te ajute să colaborezi, care ți-au creat stări neplăcute și experiențe în defavoarea ta, cu scop de a păcăli, de a te deruta și așa mai departe, să vină acum în fața voastră cu absolut toate contractele, cu punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, din toate timpurile și spațiile, acum, ca să le vezi, să înțelegi, să le cunoști și să le destructurezi, ca să-ți recuperezi puterea și toată energia. Când număr până la 3. 1, 2, 3. Și absolut toți, cu toate contractele, sunt acum aici în fața voastră. Ca număr 18 contracte mi-arată ca și entități, e nelipsitul Iahve, Lucifer, Dracos, Satan, primul om și percep niște zeta reticuli. S-au făcut experiențe pe ea. În ce constă contractele? Ia spune. În critică, în ranchiună, în provocări, în probleme, în suportări, în angoase, apatie, discrepanță, dezonoare, obstrucționare, apăsare, amăgire, ameliorare, confuzie, tremurat, stresat, Ce anume? stresat. Stres. Da, îi scrie stresat. Da. Nenorocire, nesubordonare, iar angoasă, dar
e culoarea schimbată acum. Lipsă, nevoie, ranchiună iar, dispreț iar, frică, teamă, statornicie, nesiguranță, tremur, neeligibilitate, teroare, post-frică, văd că e ultimul, dar în momentul în care îl citesc e ca și când e neutru. Post-frică ăsta e ca și când nu are culoare, nu mi-arată nimic, nu miroase a nimic. E ca și când e dezactivat. Ce e și mai interesant e că la primul om percep că i s-a dezactivat șederea Matrix în 2017, în luna 8-a. Ce înseamnă asta? Adică a prelunge contractul, înțeleg. I s-a dezactivat, nu l-a prelungit. I s-a dezactivat și nu l-a mai prelungit? Adică ea stă fără contract, zici? Stă fără contractul de ședere în Matrix, dar are contract cu ea pe pierdere emoțională și pe tensiune, separat. Dar de ce l-a dezactivat? Care ar fi cauza? Până atunci până atunci au avut înțelegere. Până în a 8-a 2017, practic au semnat amândoi pe șederea ei în Matrix. Așa a fost prevăzut contractul de la început. Ok. Interesant. Spune că dacă n-ar fi avut niciun contract valabil cu ea acum, altfel ar fi stat situația că e bine de ținut pe lângă tine persoana asta. De ce? Exact așa mi-a arătat. Adică ceva de genul e bună de mulți, e... Aha, are energie, știe să-și creeze energie, să-i hrănească. Bun. Cam astea au fost. Acum facem, Elena, un foc purificator lângă tine, de o frecvență corespunzătoare arderii tuturor contractelor cu toate aceste programe, informații, amprente, și cât număr până la 3, dai comandă și tu în gândul tău, Elena, ca toate aceste contracte să se ardă acum pentru totdeauna în focul purificator. Cât număr până la 3? 1, 2, 3. Acum, pentru totdeauna, scoarță absolut toate contractele prin care tu ai cedat energie, de nevoie, de păcălită și suporte alte forme. Băgăm și ritualurile de botez și arde, da, bine. Toate ritualurile de botez și cununie. Și ale fetei, da? Ale copiilor, Elena? Nu știu dacă să o fac pentru copii, că n-am păi întrebat. Ai răspuns. Elena? Da. Tu ai făcut pentru copii, este responsabilitatea ta. Ei tu nu le-ai cerut acceptul să-i botezi. Da. Asta, este foarte adevărat. Ar fi ca și cum ai curăța cordoanele, adică să anihilezi tot ce ai greșit față de ei. Și atunci numai pentru fiica mea sau și pentru nepoți? Nu, copiii tăi, a fost decizia ta. Ia zi, Amalia. Deci, fata mea, doar la fată și la băiat merge să facă chestia asta, pentru că ea personal i-a botezat când era mici. Ea le-a făcut și nu le-a cerut ritualul. acordul lor. Eu nu am decât o fată. Fata mea are 2 copii, fată și băiat. Scuze, doar fată, deci, doar la numai fată. Fata o am, nu la nepoții. Da, scuze. Ce ciudat.
Și mie mi-au apărut 2 copii, nu știu de ce. Da, lângă ea în permanență am văzut fată și băiat. Și băiatul pentru am că văzut... sunt cu mine. Cine Sunt sunt? mereu cu mine Nepoții? nepoții, da, și Nu. foarte atașați de mine. Nu Hai să vedem e... despre ce e vorba, că și... Deși mi-a spus că are doar un băiat, eu tot Are tot fată. copiii. Da, Are un băiat, da, o Nu, fată, pardon, o are fată. Tot fată. îmi vine și de un băiat, da. Exact, dar lângă ea este și Da, fată și băiat, deci nu exact. De la sunt început mi-a venit băiat. exact, sunt cordoane în mod directe. Mhm. Ia să vedem ce e cu ei, Amalia. Poate ne dezlegi misterul. Este primul ei avort, Mhm. care l-a regretat și cel mai mult, care l-a deplâns și partea ei subliminală încă îl deplânge, Mhm. dar e ca și când a crescut lângă ea. În sensul că, cum să spun, nu mi-apare ca fetuș, îmi apare ca bărbat în toată firea. Da, ia vezi, s-a încarnat în cineva sau în nepoți? Bănuiesc că Nu. nepoții sunt mici, dar zici că e bărbat în toată firea. Nu. nepoții sunt mari, băiatul are 25, fata are 22. Nu. Na, E separat. mhm. E altă poveste. E separat. Bun. Nu e încarnat. Mhm. Stă A în crescut? subtil lângă ea, da, dar partea lui subliminală e ca și când l-a ținut în călține. Are un atașament foarte, cum îi spune, foarte ciudat. Adică e extraordinar de mămoasă, în special cu el. Mhm. Partea e subliminală. Da, e foarte, foarte mămoasă. Adică Nu vrea să-i dea drumul? L-a deloc. crescut alături de corpul Elenei, da? Exact. Și îl hrănește cu energie. Ia vezi dacă are legătură electricitatea pe care o percepe ea în creier sau în inimă sau senzațiile pe care le simte în inimă are legătură cu energia pe care o dă pentru a-i crește acest copil? Nu știu. Nu Nu. îmi leagă Ok. nimic. Ok. Vedem la curățare despre ce este S-au vorba. ars contractele, au Dacă plecat s-au ars toți. contractele, bun. S-a destructurat și tot ce s-a creat acolo la ritualul de botez. Acum hai să îmi permiți, Elena, să intre Amalia să-ți facă o scanare ca să Da. vedem ce au lăsat entitățile Da. în corpul tău, ce implanturi, ce suferințe, ce emoții ai creat, ce comportamente neplăcute create în urma acestor contracte de manipulare. Și să vedem unde te conduce Amalia. Elena. Am făcut camera de lucru. Începem cu o negură deasupra frunții. Mhm. E o negură care o împiedică să vadă la mai mult de 30 de centimetri în față. Mhm. Totodată îi provoacă și tremuri. Mhm. Dacă în caz că se duce cu atenția la mai mult de 30 de centimetri în față, e ca și când corpul ei este setat să tremure, să-i distragă atenția. Ca să se întoarcă. Cu atenția aia. Să se întoarcă sau să renunțe. Să renunțe să mai caute. Mhm. La urechea dreaptă îi percep ca o sită. Sită de-asta măruntă, gen tifon, dar are formă de sită. Îi filtrează, Informația corectă. da, dar totodată îi filtrează și vorbele frumoase. Mhm. Să nu ajungă la ea. Înțeles. Ajung la ea, dar unele parcă îi le deformează în interior după ce au intrat. Adică e ceva de genul, dacă îi spui, dau un exemplu care mi-l dă spiritul meu, dacă îi spui ești frumoasă, la ea aude
te tolerez, te accept. Dar așa mai, Mai suav. nu mai suav, Da. mai ceva de genul, ok, nu prea te plac, dar te tolerez. Da, Ele da. distorsionează. Mhm. Chakra gâtului, în spatele chakrei gâtului e ca și când are o prună, exact așa arată, ca o prună. Asta îi provoacă senzație de sufocare, de asfixiere mai degrabă, în mod predominant când stă pe spate. Și culmea, din ce îmi spune ea, ei chiar îi place să stea pe spate lungită total, dar nu prea poate. E implant. Mhm. Păi, dar el a pus acolo ca să nu mai stea. Dacă tot îi place, de ce să-i placă? Da, scoatem și ardem. În plămânul drept. Are ca două inele. Deci cum sunt inelele, parcă sunt întrepătrunse în plămânul drept. Asta îi provoacă melancolie, asta îi provoacă griji, dar nu orice fel de griji. Percep că ea, deși pare calmă, fierbe, parcă o face să fiarbă în interiorul ei. Parcă își freacă mâinile, dar nu își freacă mâinile, știi? Da, da. Am ajuns la inimă și da, cordonul ei e la inimă cu băiatul ăsta. Mhm. I-a fost copil și în alte vieți. De fapt, din ce îmi spune el, i-a fost singurul copil mai multe vieți la rând. Dar niciodată n-au apucat să... El a trăit doar în perioada intrauterină sau a avut prea puține vieți până la vârsta de 16 ani, după care s-a îmbolnăvit subit și a murit. Iar chestia asta i-a provocat împietrirea inimii mamei lui, îmi spune. Lucru care s-a întâmplat și în viața asta. Tocmai de aceea, ca să-i aline suferința mamei, să poată să vindece chestia asta, e ca și când spiritul ei, cu partea ei subliminală, au decis să-l mai țină. Mhm. Dar îmi spune că este cu acceptul lui, cu acceptul lor. Da. Întreținerea lui oricum este, dar, cum să spun, îl hrănește energetic cu acceptul părții subliminale și a spiritului ei. Știi? Da, da. Spune, spiritul ei îmi spune exact așa. Dacă ar fi plecat și de data asta, iar s-ar fi împietrit inima și nu e de dorit chestia asta. S-a lăsat să vină momentul oportun pentru ea ca desprinderea să se facă în mod voit de ambele părți. E cazul ca situația asta să se rezolve. Da, foarte bine. Iată o situație deosebită. Fata oricum îl simțea. Mhm. Fata până în perioada sora lui, cum ar veni, mama nepoților, în copilărie l-a simțit, dar l-a simțit și în adolescență. Cu siguranță mai are și acum momente când simte că e cineva lângă ea, dar parcă, adică e obișnuită cu prezența lui. Iar mama la fel, simte că e cineva acolo, nu o sperie, nu e frică, dar partea fizică e puțin în contradictoriu.
pentru că nu este frică, nu este teamă, simte că e cineva acolo, dar nu știe cum să reacționeze. Tocmai de aceea niciodată nu e, mă refer la partea fizică, Da. niciodată n-are, nu mi-o arată cu imboldul ăla de frică că e vreo entitate să-l repeadă, să-l dea la o parte, ba din contră simte să fie suavă și partea fizică cu el. Mhm. Partea fizică l-a confundat cu soțul ei, dar nu este soțul ei, este copilul ei. Mhm. Atunci, în meditație, când a simțit greutatea, da? Da, este Și, copilul ei. da, și chiar a spus că nu i-a fost frică deloc. Exact, dar Da. li s-a arătat. Da, atât cât a perceput ea, că ar fi cineva. Bun, acum a venit momentul, Amalia, să se despartă, să scoată această emoție pe care a creat-o atunci, regret față de copilul ei că nu a reușit să experimenteze alături de ea, să fie fericiți împreună, să înțeleagă că el ar fi mai fericit să plece în libertate, să-și caute o altă experiență pe placul lui, cu spiritul și sufletul lui, doar cu spiritul și sufletul lui, să-i transmitem toate informațiile pe care le deținem noi despre cum să-și dobândească libertatea și puterea. Și Elena la fel, să accepte despărțirea, să curețe cordonul cu el, câmpul pe care în care l-a întreținut, de toate aceste emoții, să curețe tot ce s-a întâmplat în trecut până în clipa de față, așa cum știe sufletul și spiritul ei. Că înțeleg că spiritul ei e pe acolo, da? Au Da, colaborat. este acolo spiritul ei, Bun. ei, da. În fine, l-a eliberat. Inițial eu am propus sursa, dar a spus nu. Așa. Se va întoarce în familie Mhm. și mai mult ca sigur se va întoarce la nepoată. Da. Da. Când va face nepoata copii, probabil. Bine. Atenție mare, să vegheze la sufletul și spiritul lui, să țină aproape, că sunt singurii care ei arată calea și adevărul și iubirea curată și experiența pe care el și-o dorește să o facă în cunoștință de cauză, nu deturnat, nu manipulat. Perfect, mergem mai departe, Amalia. Are foarte multe informații preluate din câmpul mamei lui. Mamei, da, Mhm. da, super. Hai că n-au stat degeaba împreună, s-au ajutat reciprocat. Și-au alinat și suferințele, s-au ajutat și reciproc. Mă bucur că mai există și astfel de situații. Bine. Oasele la încheieturi. Îi le percep șubrede. Pe spate îi percep niște larve astrale. Dar totodată îi percep și vertebrele tasate. Zic corect? Da, zic corect. Tasate. Da. Asta îi provoacă greutate la mobilitate, îi împiedică mobilitatea. Da. A fost conectată la calculatorul central, o percep deconectată, dar e deconectată de ea. Are amprentă de conexiune la sursa falsă și la fel e deconectată. Ea singură s-a deconectat, spune spiritul ei. A ascultat foarte multe sesiuni, ea de mulți ani ascultă sesiuni și iată ce important este să conștientizezi anumite aspecte ale tale personale și să le schimbi. Da. Îi percep meridianul ficatului. E ca și când și-a dus atenția în mod voit pe el. Îl percep jumătate din el destul de curat. Cealaltă jumătate e ca și când pereții exteriori au rămas cu niște energie stagnantă pe el. Curățăm toată această energie stagnantă.
pe între chakra rădăcină și chakra sacrală. Îi percep amprenta unui sigiliu. Mm. E ca și când o făcea să dea în energetic energie sexuală contractelor. Mhm. Îl are de mult sau din viața asta? Nu e sigiliu, este amprenta unui sigiliu. Ai amprenta. Acum e curăță. Chakra rădăcină eu percep foarte echilibrată. În schimb, chakra plexului solar e puțin mai închisă decât ar trebui. Asta are legătură cu vitalitatea, cu energia care o are. Asta la fel îi provoacă senzația de, neapărat de moleșeală, senzația aia de sleire a puterii. Nu și-a energie din pământ? Suficient? Are conexiune cu pământul? E subțire conexiunea ei Subțire, cu da. pământul. Da. Îi percep rinichiul stâng, mai mărit în volum decât dreptul, dar totodată și mai negru. E ca și când negreala asta arată cam ca o mătase de porumb, așa, de jur împrejurul rinichiului și e neagră. Mhm. O curță? Îl curăță, dar mă străduiam să aflu, Mhm. Ce informații conține? da, Mhm. Să rugăm partea subliminală să ne... fricile între 22 de ani și 32 de ani a avut, i-am spune ca niște cumpene, dar nu prea au fost cumpene. A avut niște obstacole de trecut. Obstacolele alea i-au provocat foarte multă frică. Mhm. Odată cu frica s-a instalat și energia asta, pentru că nu n-a stat cu atenția suficient cât să poată să-și purifice, cât să poată ca corpul să alchimizeze energia asta de frică. Da. Fiind prea multă și în exces, a depozitat-o acolo în rinichi. Îmi arată că de cele mai multe ori nu simțea durerea în rinichi, o simțea în mijloc, în fese și foarte acut și predominant în pulpele picioarelor și în genunchi. Mhm. Văd că a curățat foarte multă ură, foarte multă nevoie de răzbunare, foarte multă supărare din ficat și din vezica biliară, dar le-a curățat, n-a șters amprentele. Mhm. Să șteargă și amprentele și vezi vinovăție pe unde mai are să scoată și tot. Plămâni și inimă. Să scoată tot. Da. Bine. Ce mai are ceva? Implanturi? Emoții de scos? Nu-i Programe? mai percep implanturi, în schimb îi percep niște larve, tot larve astrale, în intestinul gros. Asta o împiedică să slăbească. Mhm. E ca și când asta îi mănâncă toți nutrienții benefici ai corpului.
E ca și când seacă intestinul de De substanțe nutritive, nu? corect. Și atunci ea încearcă să recupereze. Exact, corpul ei se Adună, străduiește să adună, suplimenteze, da, exact, și nu dar nu rămâne face nimic exact. necesar în corp. Mhm. Am înțeles. Îi mai merge o chestie la coate. E ca și când ai văzut cum sunt coatele alea cu, nu bătături, cum îi spune, cu pielea Uscată și zgronțuroasă, așa. exact, așa îi percep. Aspră, ca... Exact. Asta e dintr-o viață în care a trebuit foarte mult să meargă pe coate, în care a fost o loagă și a mers S-au extraordinar de asprit, mult. da. Exact. S-au asprit asta. Dar n-aș zice că n-are nicio problemă cu coatele în fizic acum, la cum le văd de tocite aici. Poate are și lipsă de vitamine în piele, mă gândesc. În dermă, epidermă, nu are vitamina E, A. Nu e legat de asta, e legat doar de amprenta trecută. Exact, Bun. exact. Bun, atunci amintirea asta să o scoatem, da. Toată emoția creată atunci și amintirea. Umilința, bun. Rușine. Da. Și din încheietură îi scoate umilința și rușine. Și în viața asta fizică îmi spune partea subliminală că, în special în perioada copilăriei și a adolescenței, a avut foarte multă rușine și frică de ceea ce spune lumea. Frica cur de lume, frica de ce spune lumea. S-a lovit în mod predominant de chestia asta. A urmărit-o emoția de atunci, da. Oricum și în fizic, la fel îmi spune că în momentul când percepe cât un șoc, îl simte în picioare, ca și când îi se lasă picioarele, ca și când îi se ia picioarele, îmi spune, îi se moaie picioarele. Să mă duc puțin la creierul ei acum. Da. Sunt foarte multe sinapse pornite, dar oprite. Exact cum ai zis tu. Da, e, cum să spun, e cam, pleacă exact precum cârcei unei vițe de vii. Ai văzut? Ea întortochează mulți, dar se opresc. Mai explică ce ai spus la început, Amalia. În meditații? În cazul ei am văzut în meditații, dar e predominant în meditații. E ca și când în momentul în care te concentrezi cu ochiul închis pe o anumită practică, să te cureți, să te vindești, să-ți duci energia într-un anumit organ, în momentul ăla se creează sinapse pentru așa ceva, care să se ducă fix până în organul respectiv. Se creează sinapse responsabile pentru vindecarea organului respectiv. Așa. Sau pentru încălzirea pielii, sau pentru tegument, sau se creează foarte multe sinapse. Depinde de motivul de dorința pe care o punem, de informația pe care o dorim să o facem. Corect, de intenția cu care intri în meditația respectivă. Așa. Și dacă nu o duci la bun sfârșit? Dacă ți se distrage atenția, sinapsele se întrerup. Și rămân așa? Ori rămân așa, ori se retrag înapoi. Și dacă continuăm a doua zi, a treia zi, e valabil sau o trebuie să o luăm de la început? Se formează de la început. Se continuă Este valabil, se continuă. Poți să continui. Dacă durează mai mult timp, o iei de la început. Da. Dar percep că de vindecare, de regenerare și de oxigenare a corpului fizic. Văd că și-a creat foarte multe sinapse, dar întrerupte.
Și chestia asta îmi spune spiritul meu că a împiedicat-o foarte mult ceața care era deasupra frunții ei. Da, da. Da, nu, e ok acum. Și la tălpi m-am uitat. Nu, are tălpile curate. Bine, continuăm atunci. Vezi și liniile de potențial de suferință. Să scoatem de acolo orice amprentă, orice informație creată eronat. Griji, vinovăție, iar foarte multe linii formate pe griji și pe vinovăție. Curățăm tot, ștergem orice amprentă și informație de acolo și scriezi, Elena, acum tot ce-ți dorești tu, să fii liberă, să fii puternică, să te folosești de puterea ta, de capacitățile tale, să faci ce-ți dorești tu. În primul rând, sănătate totală, permanentă. Așa, și să vedem egregoare și conștiințe colective. Astrale inferioare. N-am aflat ce făceau zeta reticulii ăștia în concret, dacă au făcut ceva ravagii, adică au făcut, că zici că a fost o loagă, a avut experiențe dure. Da. Ăștia sunt responsabili de catastrofe de genul. Perfect, adevărat. Așa, bun. O deconectăm de toate aceste egregoare, astrale inferioare, conștiințe colective. Curățăm, își adună toată energia, toate gândurile. Le curăță, le purifică și le aduce în interiorul ei. Da, s-a întâmplat chestia asta, mă uitam pe linia ei de potențial. Nu înțeleg ce are, adică n-am înțeles, am întrebat-o, dar a început să râdă. E ca și când vrea să-și schimbe patul, nu-i place patul și-a pus un pat pe linia asta. Un pat care parcă o vedeam așa stând în pat și făcând așa, știi? Și e foarte încântată de patul ei, parcă s-a așezat acolo și ți-am zis, Își caută o odihnă, își caută o relaxare, își caută o stare de bine, își caută un confort. Da, dar și în patul. fizic. Da, și patul, concret, patul? Da, și patul. E foarte important patul ca obiect pus acolo. Patul o încântă foarte mult. Ești preocupată de poziția patului sau de ceva legat de pat, Elena? Dacă e poziționat într-un anumit fel sau... Nu. Iată, partea ta subliminală e preocupată de chestia asta. Să-mi spună care este motivul. Vedem când ajungem în casă cu patul, o să țin eu minte să te întreb, dacă nu să-mi aduci tu aminte. Acum, își așează patul într-un anumit fel, dar ți-am zis, o încântă foarte mult patul ăsta, e în extaz cu patul ăsta pe linia de potențial. Bine. Așa. Hai să... bun, ai terminat cu astea? Da. Să vedem... chemăm toate persoanele din viața ei, pe care le-a cunoscut, de când s-a născut până în clipa de față, să curățăm toate, Elena, curățăm toate cordoanele cu ei, tot ce ai creat greșit, ce spuneam la început, că ai creat greșit cu gândul, cu vorba și cu fapta față de toate persoanele, din neatenție, din necunoaștere, din manipulare, ca urmare a contractelor, știm cu toții și așa mai departe, destructurezi tot și cureți cu iubire, cu energia ta toată acum și capabilă să facă acest exercițiu, cureți toate cordoanele, le transmiți informații să-și caute spiritul, sufletul să-și le asculte, să înțeleagă că puterea și-o pot redobândi cu încredere în ei și așa mai departe. Așa. A curățat la absolut toți, doar că la tată sunt foarte curățate. Se vede că, da, se vede că a lucrat pe ele, se vede că a făcut și Ho'oponopono cu ei. E în familia ei de suflete, se înțelege foarte bine cu toți, inclusiv tatăl. Tatăl trăiește, da? Da, îl văd aici.
Dar e ca și când ar avea... Parcă-l văd că se ține cu mâinile de abdomen. Da. E ca și când simte... Ai văzut când simțim noi abdomenul ăla plin de aer, de simțim că ne leșină. Exact așa îl percep ca îl doare abdomenul, îl doare burta. Dar de ce? Dacă îl întrebi partea subliminală, de ce? A De ce îl înghițit doare? și a tolerat multe, îmi spune. Cauza energetică asta e. Mentală. Iată unde ne duce faptul că nu ne eliberăm de aceste gânduri și emoții. Nu mi-arată, nu-mi dă mai multe detalii, Bun. dar ți-am zis, îl percep că se ține așa cu mâna de burtă și îl doare, are dureri. Să cureți cordonul, Elena, cu el, tot ce ai transmis, neconform cu realitatea lui, să destructurezi acum pentru totdeauna, să-i trimiți informații, să creadă în sufletul și spiritul lui, să le cheme, să se bazeze, să le iubească, să colaboreze. Da. Așa. Acum să taie cordoanele cu toți, pentru totdeauna, să elibereze, te-ai eliberat și ea e eliberat, ea e acceptat și te accepti. Transgenerațional. O relație foarte frumoasă și cu fata și cu nepotul și cu nepoata. E... cum să spun ca să mă fac înțeleasă? Se vede de la o poștă că sunt o familie și mă refer la familia asta de suflete. Se vede că toți au același fel de glume, toți au același mod de a purta griji, toți au același mod de a discuta, adică e foarte frumos ce văd aici. Și-au păstrat comportamentul de familie unită. Venusian, pleiadian, ce aveau ei acolo și plutonian, așa, da? Aici era. Și se comportă ca atare, zici. Da. Bun. E o familie mănușă, dacă zic corect. Da. Iar la transgenerațional, același lucru. Trimite informații și curăță cordoanele în mod fluent. Dar e, cum să spun, am perceput-o că i-a reproșat mamei că a lăsat-o exact când nu se aștepta. La care mama i-a dat replica. Te-am lăsat exact când trebuia. Dar e, cum să spun, e ceva de genul... Percep la Elena durerea aia că mai vroia. Și mama e ca și când, cum să spun, nu se mai putea. E ca și când atât a fost stipulat. Comunică telepatic ele foarte bine, dar e ca și când nu-mi dă... E ceva de genul, asta e între noi două. Și fratele. Parcă a fost puțin luat pe nepregătite, fratele, parcă nu s-a aștepta. Dar pentru simplu fapt că se văd acolo și că sunt toți trei, e ceva de genul, uite că se poate. Da, un pic de mulțumire din punctul ăsta de vedere, măcar. Tot îi spune să aibă grijă de și se extompează. Să aibă grijă de... Am perceput așa vag 2 persoane și un loc. Dar nu tot așa, parcă tot telepatic îi transmite, parcă să n-audio, adică ceva de genul ok, e cu tine, dar ne spălăm rufele în familie, dar am vag, e ca și când am
Am ciupit. Mhm. Să ai Hai grijă de să curețe două cordoanele, că se poate scurățate cordoanele. Dar nu cu spune, ei, da? nu Mhm. vor să mă implice. Mhm. E Poate se ceva de referă gen, la cei 2 nepoți și la următorul copil care va veni, care se va nu, reîncarna, nu? nu, e vorba de persoanele din viața lui, care au legătură cu el, nu care au legătură cu ea. Cu sora. Mhm. E ceva de genul, dacă ea a rămas, să aibă grijă de persoane, să aibă Deci se referă la mamă sau la soră? la frate. La frate. Mă refer la fratele care a murit al ei. Da, el spune să aibă grijă, dar la ce se referă? Cu cine Două vorbește? Cu persoane mama și sau? nu, Cu mama cu vorbește. Elena vorbește. Elena vorbește cu Deci fratele Elenei sora. vorbește cu Elena, cu sora Elena. lui. Da. Și îi spun să ai grijă de, n-am mai auzit, dar am perceput vag, un loc, ca un deal, probabil o avea el avere, vreun loc, nu mă întreba. Material. Un loc și două persoane. Nu-mi par chiar tinere persoanele astea, dar sunt două persoane importante pentru el. Ți amintești ceva, Elena, dacă ai ceva de rezolvat în familie din punct de vedere material, casă, terenuri, ceva? Nu e Poate de că lasă. rezolvat, e Sau mai să aibă degrabă grijă. ceva de genul, vezi ce mai fac, vezi ce mai... Să Ce nu mai le rezolvă? uiți. Da, să le mai dai un bună ziua din când în când, să fie acolo când au nevoie de tine. Da. Ne auzi, Elena? Da, sigur că da. Te gândești, nu Mă îți dai seama. gândesc că or fi copiii lui, că o fi nevasta lui. Nevasta lui am adus-o cu mine aici în Italia, am adus-o lângă mine, deocamdată lucrează, am grijă cât pot. Copiii sunt la casele lor, fiecare, Deci totul e au ok în familie. familie, n-ai probleme Da, deosebite. Ok. da. Da, ți-am zis, nu e de probleme, e ceva Da. de genul, ține familia unită mai departe, dar pentru el e foarte importante astea două persoane, dar ți-am zis, vag le-am văzut. Bine. Hai să tai cordoanele și cu toți ceilalți, dacă a curățat tot, le-a transmis informația, ca și la ceilalți să procedeze. Și să tai cordoanele acum. Să ai credere în ei, eliberezi și te-ai eliberat. A terminat? Mai vezi ceva, Maria? Nu. S-a asigurat că transmite pe tot transgeneraționalul și la un moment dat am observat că le-a mulțumit că sunt prezenți în momentul în care are nevoie de ei. De asta stăteam, pentru că a avut grijă ca ceea ce spune să audă inclusiv ultimul din capăt. E foarte tipicară în ceea ce face. Bun. Da, gata, a tăiat. Foarte bine. Hai să chemăm spiritul, Elena, să ai o comunicare cu el, să-i spui că îl dorești lângă tine permanent, că îl iubești cu adevărat, că știi că te iubește, că e singurul care te poate sprijini, susține, să aveți experiențe împreună, în gândul tău vorbești cu el și îi spui să te atingă pe o zonă a corpului, că vrei să-l percepi. De acum când ai nevoie de el și îl rogi să stea cu tine, să te atingă ca să-l simți. Și vezi dacă îl percepi bine, dacă nu e nicio problemă. Important e să-l asiguri că dorești să rămână lângă tine permanent. Ai perceput ceva, Elena, sau mergem mai departe? Mergem mai departe, mi s-au rece picioarele. Hai că urmează să faci conexiunea cu energia pură a Pământului și îți imaginezi din centrul tălpilor tale două fascicule de energie pură care cresc, se adâncesc în adâncul Pământului și se conectează cu energia pură a Pământului și vizualizezi cum te unești cu această sferă luminoasă strălucitoare,
cu mulțumire, iubire și recunoștință față de sprijinul pământului, că te hrănește, că te susține și ești un canal de energie până în creștetul capului tău și îți încarci tot corpul cu această frecvență și toate locurile rămase după eliminarea implanturilor și te simți în armonie cu pământul, în această înaltă frecvență și plăcută energie, iar din centrul capului un alt fascicul de energie se răsfrânge asupra ta și cauți frecvența sursei pure de unde tu ai venit și te conectezi cu sursa pură și conștiința universală de unde îți cauți matricea originală cu care ai plecat și te întorci în interiorul tău, Elena, cu toate valorile tale, cu puterea ta, cu iubirea ta adevărată. Activezi memoriile și puterea inimii acum și dorești să funcționeze la întreaga capacitate inima ta, să se refacă în totalitate, să fie liberă, să iubească și să se lasă iubită. Accepți și integrezi energia masculină cu energia feminină în procentul în care corpul tău are nevoie să fie echilibrat. Integrarea celor trei părți, suflet, spirit, minte. În inimă. Echilibrarea emisferelor dreapta și stânga, că aveai nevoie, da? Să se refacă toți neuronii și sinapsele. Să poți să-ți duci lucrul la bun sfârșit, da? Și acum extindem energia, curățăm câmpurile de orice amprentă a emoțiilor și a contractelor. Orice trecutul tău neplăcut s-a șters acum pentru totdeauna și câmpurile se reorganizează și redobândesc culoarea, mărimea, forma și constituie protecția ta permanentă de acum încolo și te extinzi în casa ta și cureți orice obiect, orice spațiu. Oriunde te afli tu, cureți locul și hai să ne uităm la patul, poziția patului în care ea doarme, dacă este mulțumită de pat, dacă nu, să și-l reorganizeze. Da. Dacă are portal, ceva. Nu are portal. În schimb, în patul din dormitorul ei, i-am perceput, este soțul ei. Au. Da. Îi creează un confort? Faptul Poftim? că soțul ei este acolo? Nu. Este ca și când acum a venit vremea să le libereze total și conștient. De Și asta e ca și când îi rămâne patul. Confortabil, loc confortabil în patul ei. Am înțeles foarte bine, Maria. Acum percep că îi mulțumește pentru tot ce a făcut pentru el. Percep că îi spune că a auzit fiecare respirație care a făcut-o cu gândul la el. A zis că s-a înțeles foarte bine și că are greutate plecat. Exact. Da. Tocmai de aceea e ca și când l-a ținut și a rămas în pat lângă ea. E ca și când îl aud că spune, adorme cu gândul la el, se trezește cu gândul la el. E ca și când îl percep așa că își mângâie pieptul, inima cu degetele. Și ca și când spune, telepatic îmi spune, e foarte plăcută senzația când știi că ai contat pentru cineva și când știi că ai fost dragostea cuiva. Am avut o relație specială, am avut o relație de prietenie specială, dar este puternică, este curajoasă și va trece peste. De fiecare dată când m-ai eliberat cu jumătate de suflet. Mi-arată așa. Iar chestia asta nu i-a dat imboldul ăla să plece. Vezi, convingerea fiecărui om ce contează. Intenția hotărâtă să facă ceva, nu să îndura, că era emoția, sigur. Exact. Bine, să meargă acolo unde este locul
hotărâ de sufletul și spiritul lui unde este mai bine într-un portal să se deschide, să-și creeze o realitate pe placul lui sau în sursă unde vrea. Nu merge nici în sursă, nu-și deschide nici portal. E ca și când se duce unde vrea el, mi-a spus. Vrea să fie liber o perioadă, dar faptul că se va tăia conexiunea dintre ea și el, îi spune că asta nu înseamnă că de câte ori ea va avea nevoie de el nu va fi acolo. Întotdeauna va fi prezent. Întotdeauna se va întoarce la iubirea vieții lui. Ea ce zice? Dorește să mai experimenteze pe Terra? Dorește să mai reîntâlnească, să mai trăiască viața pe pământ? Cu el Alături de oricând sau și în altă oriunde. parte? Cu el oricând și oriunde. Frumos. Frumos. Frumoasă emoție. Au creat împreună. Au tăiat legătura și el oricum a început să râdă și a zis că nu e prima dată când taie legătura și când îl eliberează, doar că așa a auzit ea că e bine să le elibereze. Dar e o chestie, e o joacă frumoasă între ei și va mai fi. Este strict treaba lor. Important e că nu e afectată, e o vibrație înaltă și atunci nu ne băgăm. Sigur că da. Și important e că ei rămâne în patul ei acum. O să aibă Ea mai rămâne mult în loc. patul ei. Da, confort. Foarte bine. Nu percep portaluri. Ai mașină de curățată, Elena? Nu te-am întrebat. Mai ai un spațiu de curățat pe undeva, afară de casă? Casa în care locuiesc eu acum. Ok. Atât. Și ar mai fi o casă în România care am început-o și nu am mai ajuns la sfârșit. Dar tu locuiești cu cineva în casă sau ești singură? În casa în care ești acum? În casa în care sunt acum am nepoții. Dar am și momente când sunt singură, nu am deci pe nu nimeni. sunt cu acte la tine în casă, tu ești singura Da, singura proprietar. proprietar, da. Ok. Nu, că a curățat, nu s-a oprit. A curățat și casa de la... Ok, foarte bine, să curățe tot ce are. Și hai să mergem mai departe, să vedem și robinetul abundenței, dacă este satisfăcută de... Nu, e ok, doar că văd că îl dilată puțin. E exact chestia asta, a zis spiritul ei în momentul când l-a mai mărit puțin. Și azi zice, cum spuneți voi, întotdeauna e loc de mai bine. Și exact așa i-a făcut, l-a dilatat un pic. Pentru că frecvența ei, vibrația frecvenței ei este de cele mai multe ori ridicată. Iar ridicându-se automat și fluxul financiar trebuie să se ridice pe măsura vibrației ei. Și spune exact așa, pentru că merită. Maria, vibrația ei are legătură și cu faptul că a încheiat contractul cu primul om? Sunt curioasă. Nu. N-are nicio legătură? Nu. Este faza, are legătură cu entuziasmul din interiorul ei. Apare entuziasmul după ce încheie contractul cu primul om? Nu are nicio legătură cu contractul cu primul om, are legătură cu starea ei emoțională, văd. Nu s-a creat asta, nu a început asta să dezvolte după ce a încheiat contractul cu primul om de ședere în Matrix? Vreau să văd dacă are vreo legătură, vreo importanță faptul că încheiem contractul, anulăm contractul sau încheiem, cum a fost cazul ei cu contractul cu primul om, ea devine mai liberă, mai entuziasmată. În cazul ei 15% mi-arată la ceea ce spui tu. Asta știu, are cât de cât o influență. Are cât de cât, da, dar cum să spun, este modul ei din acum și aici, spune spiritul ei, e foarte tolerantă și faptul că se înțelege foarte bine cu familia ei, e entuziasmată. Exact. Am înțeles. Emite emoția aia de entuziasm.
Iar entuziasmul ei întotdeauna îi va aduce și mai multe lucruri care să-i creeze și mai mult entuziasm. Mhm. Foarte bine, super. Hai să vedem acum cât la sută s-a recuperat energia sufletului, 100%. conștientizare, 94 și îmi crește la 96%. super. Cum te simți, Elena? Perfect. E vreo schimbare între cum erai la început și acum? În corp? Mental? În ceva? În starea ta? În starea mea mă simt perfect. Ok. Te-ai regăsit în descrierile Amaliei? Absolut, 100%. În ceea ce privește viața actuală, 100%. Păi da. Asta e important. Bun, pentru că celelalte n-ai cum să întreabă-mă le și zilele de metabolizare, ca Hai, să fie chiar metabolizare. să... Wow! 2 zile. Da, cât de Ai, zi? nu se poate. 2 zile, Elena, 2 zile. Chiar e wow. Ai 2 zile de metabolizare doar. Deci Da, am ești la o înțeles. capacitate de conștientizare fabuloasă. Ceea ce am mai întâlnit 3 zile, 5 zile, 7 zile, dar 2 zile, parcă nu, Ei. n-am întâlnit până acum. N-am întâlnit niciodată, nu vedeai, mi s-a părut și mie, wow, dar văd că nu-i convine ei în fizic. Ba da, îmi convine, fi sunt mai multă. uimită. Nu că nu-mi convine, sunt uimită. Da, este uimită, într-adevăr, toți suntem. Așa, uimită. Elena, ai acceptul de publicare? Da, cum să nu? Mulțumesc. Hai să vedem dacă mai ai Să fie o ceva. lecție pentru toată lumea, așa cum și de la ceilalți au fost lecții pentru mine. Așa. Bun. Deci am atins toate punctele. Dacă mai ai ceva sau vreo întrebare sau vreo ceva, dacă nu închidem aici. Ce-i transmite spiritul? Întrebări, chiar și la cele nespuse mi-au dat răspuns. Așa. Deci, dacă mai ai recomandare, dacă nu închidem aici, Cu Maria. spiritul comunică foarte bine. Super. Înseamnă că merit să fac parte din programul ăla de Da, opriți-vă aici. în abonament. Opriți-vă în cap aici de că închid listă. acum și pe urmă, da. Mai vorbiți voi, deci dacă nu are recomandări de la Spirita Maria, închidem aici. N-are Da? ce să-i mai Ok. spună decât felicitări. Mulțumim, fetelor. Închidem Fantastic. aici, vă deconectați.